Ministro Economiei. Ministro Economiei. La Ministro Economiei. Cine crezi că m-a salvat? O grupă de țigari. Și a zis, i-a luat pe aia la puțin la bătaie, mi-am intrat în mașină și a zis, pleacă repede cu mașină, am plecat cu mașină. Eu știu că aveți așa o... Și doi? Un nume bun. În stații la universitate s-a oprit metro, eu de obicei stăteam în față ca să primul vagon după din metro. Că în cartierul avea se băda la stația de acolo, tot la prima stație ca să iau pe scări repede, scară rulantă. Și iese din față de la cabină conductorul cu carnețel și zice... Autograf. Domnul, vă rog, dați-mi și mie autograf. Domnule, dați-mi. Lumea cu tare. Lăsați, domnule, ce vă faceți dumneavoastră problema. Că eu răspund de treaba asta. Nu plec până nu-mi dați autograf. Așa am să vă spun eu ceva ce cred că nu știți. Și după ce am terminat, m-a luat în cabină la ei și a zis, haideți acum să nu vă zlăm în locul. Vă nu zic, te înjură pe dumneavoastră. Hai să vă spun ceva. A zis că pentru fata lui și am dat autograf. Să vă spun ceva ce nu știți sau să vă aduceți aminte. Doi l-au reținut pe Ceaușescu în drumul spre Târgoviște, sub ofițer de miliție. Da. Unul dintre ei a nimerit cu mine în bloc. Deci în spate la Carlton. În spate am să, lângă arhitectură, în spatele arhitecturii este o biserică. Da, acolo lângă biserică, la parterul blocului, este o expoziție, se numește Căminul Arte. Mă rog. Cetățeanul ăsta, nu știu cum îl cheamă, dar mi-aduc aminte. Paise? Paise, da. Mi-a Paise a nimerit cu mine în bloc. Într-un apartament, golit de cineva care plecase din țară, nu știu ce. Și Paise, la un moment dat, a fost, i s-a dat atenție, a fost el pe la o ambasadă trimis, nu știu ce, și după aia n-a fost. Și făcea pe taximetristul, știa? Da, am mers eu odată cu el. Se ia frunză la câini la colțul străzii și murea de foame. Și v-a văzut pe dumneavoastră care mergeați la Da Vinci, acolo era, și mai este un centru de afaceri. Și a zis, ce faci voi aici? Păi nu, era, uite, așa, și iar l-ați făcut om și mi se pare că și acum e pe la ambasadă. Deci... Cum l-am întâlnit pe Paise care îl trimisesem în Grecia? Nu l-ați trimis... Prima oară. Prima oară a fost în Grecia, da. Da. Și... Eram la P1, nu era nașul. Ce a fost înainte? Cred că n-a fost înainte. Dar e de mult. El e de la început. Nu erați la P1. Nu. Cum îl cheamă? Care se... Cearta asta de la Antena 3, cum îl cheamă? Cristoi? Comentatorul. A, Turcescu? Nu, Turcescu. Nu, nu, a fost... Eram cu Turcescu, dar nu mai știu, ne vezi televiziune atunci, eu știam mai pe unul. Și am avut noaptea aia teribilă, cu toată discuția cu momentul Ceaușescu, inclusiv până la... La copaii se la cântă din domnul. S-a înțeles, să vedeți. Deci asta a fost problema care l-am descoperit. El a auzit, a fost pe, a pus radio, îl avea pe mașină, taximetrist. Da, era acolo lângă. Și pe la noapte, pe la ora 12, vorbind și povenindu-și pe el, a tras repede și a venit la televiziune și a spus, sunt cu tare și domnul zicea la cu tare și eu. Și la mania, pe oi cu el în ședință. Și am început pe o discuție cu el mai departe. Da, și pe baza lui, pe baza acelei nopți, a făcut Turcescu cartea aia cu Ceaușești, nu știu ce, care am... S-a zis de atunci acolo. Ne încurcăm. Încurcută, numai puțin. Cine a făcut... Cartier? Nu. Mai nu? Cine a făcut restaurantul ăla de lângă Casa Scânteii cu ceva sârg? Tucă a fost domnul. Tucă a fost domnul. Da, e mai plauzibil așa. Da, e mai domnul. Tucă, vă rog să mă iertați, eu să vedem. Da, da, da. Ați spus că e... Că mergi cu computer vechi. Oricum... Sunt atâtea elemente. Am citit... 25.000 de pagini care sunt pe aici. 28 de ani mai de. 28, nu mai am citit. Așa înseamnă că am mai citit atât. Dar a apărut o carte cu Richelieu. Nu, am să încerc. Da, domnul general, rămâriți-ne și pe noi. Eu mă gândesc că, dincolo de problema națională, poate
există o implicare a unor servicii secrete străine în faptul că sunteți aici? Asta s-ar putea. Speculați? Puteți să speculați acest lucru? Ce care din ele? Păi, din cartea aceasta pe care ați publicat-o cu Stoienescu, rezultă că v-ați întâlnit la Balaton cu... Ministrul Apărării, în capătiere. Dar... Înainte de... Parcă din aceeași carte, dumneavoastră spuneți că v-ați întâlnit și cu niște ofițeri sovietici. Da, m-am întâlnit. No. Și m-am întâlnit, ăla, unul din... m-am întâlnit cu șeful de departament de construcție al armatei bulgare. Că în timp ce eram acolo, după o masă bună, s-a aruncat în mare și am crăpat în mare sărac, l-a lăsat inima. Chiar atunci, acolo? Da. Momente de astea. La Balaton, nu? La Balaton. Da. Și deci era din zona asta, zic, din zona sovietică sau poate din zona opusă. Păi, asta era, care era cu ministrul apărării. Eu eram cu soția mea și cu Marina, cu fata. Mi s-a spus că este reprezentantul GRU sau KGB, nu mai țin minte asta. Vedeți al sovieticilor când a lăsat, nu? Pe lângă, pentru Ungaria. Da. Asta e una. Doi. Eu am făcut și activitatea aceea de la cererea Israelului. Nu știu, n-am spus-o niciodată, pentru că n-am spus-o. Am dus... Deci, cererea a fost următoare. Aveți posibilitatea să vă aplicați într-o problemă care ne interesează? Da. Vă rog să veniți la Tel Aviv. București, Roma, Roma, Tel Aviv. În același an? Nu. Era Iliescu în orice caz președinte. Că i-am spus și lui pe urmă. Eu mă eram deja la Bali, conduceam grupul Bali aici în România. Și la Londra. Și la Londra, da. Erați cu somnitatea acolo. Da. Hai, dacă am să vă povestesc ceva. Mai spune cineva ceva de Londra? Da, tot... Până Abramovici, așa de zi. Mă cheamă. Să-ți toarcem. E un computer foarte bun. Păi ce, din ce categorie? Hai să ajutăm și noi. Iar ești oameni politici. Nu. Cunoscuți ai noastră? Mă descurc fără. Fost ambasador? Nu. Tot Eugen Mihaescu. Da. Eu cu German Mihaescu am rămas prieteni. Am venit la Paris. Toată lumea a rămas prieteni. Dacă Vadim mi se pare, da? Păi l-a dat afară din Paris. Mă rog, e ceva secundar, nu? Pe ce l-a dat afară din Paris? Pe Mihaescu, da. Da? Era europarlamentar și nu știu sau ce. Da. În fine, e o istorie lungă. Dar Eugen Mihaescu s-a retras, n-a mai plătit tot timpul. Dar spuneți-ne cu... Nu, da. Și după aia cu Tel Aviv. Nu, cu Tel Aviv e important. Dar nu l-a adus seama lui de cine. Eugen Mihaescu spune ceva. Deci... Legătura a fost așa. Ce legătură avem la Teheran? Zic... Eu îmi simt Teheran 43. Președintele Teheranului și șeful securității Teheranului noastră, pe care am cunoscut în 1900... în 1992... Nu, 90, în 1991. După ce a căzut pe 29 septembrie guvernul Petre Roman, în perioada asta de trecere de la unul la altul, a fost un mare târg internațional la Teheran. La Teheran, Petrica zice, tu te-ai Victor, tu că știi, era ministrul industriilor acum, nu era ministrul apărării. Nu, i-a fi fost frică că... Și m-am dus la Teheran. De altă. Și acolo, la Teheran, în alta curte, era plină numai de foști militari care erau acum miniștri civili, câțiva din Emiratele Arabe, care erau șefi de state majore, care se ocupau acolo de industrie, până la urmă am ajuns la Khomeini. Secretarul de ambasadă, care vorbea farsi minunat, translație
paralelă cu discursul meu, mi-a făcut legă translația toată și am plecat de acolo cu relații foarte bune. M-a trimis ăla să mă duc la Isfahan. Isfahan, da. Și mai avem undeva, este undeva în sud, tot cu covoare. Și la Tabriz. Tabriz. Când m-am întrebat, i-a zis da, și m-am dus la Teheran. Pe aceeași filieră, cu același om care a fost tratat și îmi pare rău că am uitat numele lui, asta l-am uitat de tot. Mă știu pe Șerbănescu, care l-am avut, l-a avut și Ceaușescu, l-am avut eu, tratator de limba arabă, cu care am fost la regele Hasan al II-lea, când am decorat regele pe mine. Când Manciur a zis ce mă fac, că n-am raportat la București, că veți fi decorat. Ce mă fac, că n-am raportat la București, că mi s-a dat un dar. Am zis foarte bine, zic, pune-mă pe telegramă, semnez dumneata, semnez și eu și în final am adăugat eu, el a scris-o, am adăugat de mână, propun ca darul să fie, să rămână asupra generalului, asta în 88, m-a încerc să moară, ce mă fac? Asta nu se întâmplă, nu s-a întâmplat nimic. Bun. Care era treaba? Lor le dispăruse un aviator, capitanul Arad, la care a rămas și acum necunoscut. Da. Și a doua problemă era să nu-i mai atace Hezbollah cu meroții care era să controle Iranul. Ca și acum. Ce oferea Israelul? Deblocarea tuturor conturilor. Teheran, din brăție, din toată lumea, acolo unde sunt ei stăpâni. Da. Am plecat de la Tel Aviv, m-am dus la Teheran, am intrat la președinte, mi s-a spus, a zis da, o să vedem, mulțumesc, m-am tot apărăsul, a spus da, o să vedem, asta și și după 3 săptămâni Hezbollah cu iar trage-o, că era nebun fără stăpân. Am căzut toată treaba. După mine a mai plecat un fost ministru la afaceri externe germani, care a făcut aceeași treabă, tot fără rezultat. Da. Dar la Balaton, responsabilul acesta, GRU sau KGB, va solicita ceva anume? Și a fost o tatonare? Toată lumea se sperie. Abdulaev, scriitorul azer, fost în secția, direcția propaganda a RSS-ului, după aceea s-a întors la el în țară, are un capitol care spune despre Luceanu Stănculescu. Cartea e tradusă și era prefațată de mine, dar pentru că a vrut să o prefațeze el până la urmă, la mine de postfață, care de fapt prezintă tot romanul. Și unde a apărut? La noi. Da? Nu mai știu ce editor. O am acasă, nu mai țin minte. Și acolo scoate, spune din... chiar așa scrie. Din documentele strict secrete importanță deosebită ale GRU sau cam așa. Și mă deschid geară ăsta în plăt. E așa, că e așa, că e așa. Ce să zic acum? Mă descriu alții bine sau nu? Acum mă descriu foarte bine. Nu l-am cunoscut pe Abdulaev, însă după ce am făcut prefața la cartea asta și s-a publicat cartea, am fost invitat oficial în Azerbaijan. Și m-am dus cu toată familia lui. Și acolo am stat 10 zile. Și eu am avut inclusiv momentul solemn în care m-am dus și am depus coroane la cele două statui din parcul care este lângă securitate, de patrul securității statului din Baku. Și a fost cam în același timp când a fost și președinte Iranului la Baku. Dar nu m-am întâlnit. Încătura mare. Păi nu, dar l-a spus interesant. Că poate să-ți facă și da, să-ți da. Place foarte de bine. De nașterea unor interprete. Și de ce a venit președinte Iran? Să-ți facă problema de frontieră. Pentru că 60% din populația azerului este în Iran. Și 40% nu mai este în Azerbaijan. Vreau să vă întreb, să vă aduc aminte de un avion cursat cu colegii Belgrad, care a fost doborât la Boteni. Dacă țineți minte, în decembrie
Uite, de ala să știți că nu știu. S-a mai revelat la televizor acum. Da, dar eu am scris în revista Express atunci. Da? Da? Ce s-a revelat la televizor este și nu este. Deci este o cursă de linie. Mă rog, am să vă spun în două cuvinte. Este o cursă de linie, prima care a primit aprobare de decolare, și la bord era doar un pasager, un ziarist englez sau irlandez, despre care se spunea că ar fi avut la el niște fotografii, documente. Deasupra, în acte scrie că deasupra, chiar deasupra unității militare Boten, care avea profil antiaerian, da, s-a întâlnit cu un obiect... Avea două, elicopter și anterior. Da, apărea... S-a întâlnit cu un obiect zburător neidentificat, exact cum ar fi în călcâiul Ahile, în partea din spate a Rămânului. A căzut. Asta e tot. Eu știu că Ministerul Apărării Naționale, care era dumneavoastră, ar fi trebuit să aprobe asta, dar mai ales că aici Băteanu, nu aveam boală pe dumneavoastră, dar mai ales președintele țării, că nu se face, nu se trage cu racheta într-un avion, cu atât mai mult fără somație și așa mai departe, nu mai insist că știți dumneavoastră procedurile, că nu se face așa ceva decât cu aprobarea președintelui țării, sigur și a ministrului. Asta s-a întâmplat pe 20 ceva decembrie. Eu i-am băgat în cap lui Dan Voinea. Am zis, dumneavoastră, anchetați asta. Că aici mi se pare ceva evident. E jurnalul. Iar nu insist, înțelegeți? Și atunci l-a și pensionat pe Dan Voinea. Deci cum s-a băgat în asta, gata, l-a scos afară. Nu știu, că când s-a dat la televizor, am spus, doamne, cum dracu, chiar nu mi-aduc aminte deloc parte de eveniment, ca și când n-aș fi fost aici. Poate că erau multe, erau foarte multe lucruri, se întâmplau atunci și ăsta a trecut neobservat. Păi da, apropo de... Deci, Portopan află că am comunicat ca Nuță și cu Mihale să plece cu mașina de la Timișoara la Arad, la Arad să se intre, să vină pentru un pace. La Deva, nu, Portopan să și spune un militar, asta n-am știut-o. Portopan e cel care a fost cu mine la universitate în spatele lui mine și a condus operațiunea. Treaba acolo, în fine. A fost ospătar cu Otopan și când a fost ajuns șeful mare stat major și am fost în Egipt, eram și... Era general, nu? A venit de la comandant de divizie, a sărit direct șeful mare stat major. Și a plecat în Egipt. Președintele Assad trăia. Și acolo i-a spus de vreo două, trei ori să fie atent la protocol. Fusese s-a foarte dat. Mult. I-a ți-a dat. Care a fost Mubarak. Mubarak. S-a dat, nu? S-a dat înainte de... Deci înaintea lui eu. S-a dat afotomat. Am zis 82. Afotomat s-a dat. Da, că l-am pușcat. 82. Eram la Bagdad când a fost omorât. Da, și atunci a fost. Și ne-am dus la Aswan, că acolo e o reședință a președintelui, și acolo m-a decolat și pe mine cu ordinul Victoria. Și a rămas ăsta stând, că el a primit tot ordinul Victoria. Și el e o clasa întâi, el clasa întâi. Și s-a cam șifonat așa. Și am spus, domnule, zici, la protocol nu este chestia. Vreau să studeți, eu sunt cunoscut aici, că am fost în comisia mixtă română-egipteană, 7 sau 8 ani, și cunosc de la Alexandria până la Abu Simbel, tot în Egiptul, pe fir, așa. Și nu ai venit acum. N-ai de ce să te superi. Că de ce ne-a dat lui... S-a dat și clasa a doua și clasa a întâia. Nu, la noi ne-a dat clasa a întâia. Și el voia să aibă mai mult? Da, de ce am de, nu, de ce mi-a dat mie la fel ca el? Așa. Bă, am vrut să vă mai întreb ceva peste amintirile astea. La începutul anului 90, toată rezerva valutară a României, aproximativ 2,7 miliarde de dolari, a cam dispărut. Ce? 90. Cine a întrebat pe... Păi erau... Pe cine? Pe cine se întreba? Următorul prim-ministru după Petre Roman. Băcărovici, nu? Stolojan. Stolojan. El a fost șeful departamentului. Păi nu, dar până la el... Cu rezerva valutară, nu? Toate actele astea s-au aprobat în timpul lui Petre Roman, de Petre Roman și de către Iliescu. Dar și dumneavoastră erați ministru. Păi da, el era încă
Stolojan era de acolo. Da, da, da. Eu cred că n-ar vorbi Stolojan cu mine sau cu noi, dar cine știe? Eu vă spun, sunt trei probleme. Unde sunt banii de la UTC, unde sunt banii de la sindicate și unde sunt banii ăștia? Nici da, dacă scriu asta, chiar nu mai știu, ca să mi le notez pentru mine. Nu le pune. Nu, asta pentru mine, deci dacă scriu așa ceva, gata, nu mai acolo nicio condiție. Dar, dar nu știu, ați avut cumva timp sau dacă v-a parvenit, opa, cartea aceasta lui Larry Watts, istoricul american. Păi asta, Larry Watts scrie așa, tot genul ăsta culoască Victor, respect. Și semnează el. Foarte frumos. Da. E cu autograf. Primul volum sau al doilea? Va parveni și al doilea, nu? El avansează mai mult în al doilea ipoteza aceasta că Elena Ceaușescu s-a aflat sub influența KGB-ului. E posibil. E posibil, prin Gogu Rădulescu sau? Mă cheamă. Cine a fost șef direcția 5 ani cu Negoie? Stan. Gelu Stan. Da. Care are farmacie acum pe undeva. Da. Mi-a spus că Elena Ceaușescu era cam... Îi plăcea când era bărbat să pleca să se ducă la Sobata, unde-i făcuse o nouă vilă de-asta tip pentru prezidențială. Și la Sobata, ea n-a reușit, dar unde se întreabă, du-mă mama la Sobata să aflu cine e tata. Cam așa era povestea. Da, da, da. Și mi-a dat câteva timp și a zis, bă, tați dracu din gură, zici tu. Asta în timp ce eu eram încă la curtea supremă, când ieșeam de la ședințe, nu eram arestat. Eram în procesul, că a durat și asta vreo 7 ani. Da. Nu eram. M-am pus la farmacia și de acolo luam medicamente care îmi trebuiau. Și mi-a spus, m-a luat odată separat într-un cabinet la un medic de acolo care... Și mi-a spus multe povești, dar asta rețin. Că ar fi avut niște persoane... Avea niște relații intime, da, cu persoane române și străine. Și străine, da. Dar de Gogu Rădulescu n-a zis nimic. Cu Gogu Rădulescu am fost în comisia, să ducem, în timpul războiului din Vietnam. Da? Comisia noastră era Gogu Rădulescu, președinte și Stănculescu, expert militar, și în partea aia dată le tanghi cu un colonel, cum ar spune, cum se chema vietnamez. Întâlneam fiecare dată. Și s-au dat gratis, cu mare dăruire din partea partidului vietnamez. De către Ceaușescu, aproximativ armamentul pentru un zestral, nu, a două divizii de infanterie și da, 25.000 de automate, 1.000 și ceva de mitraliere. Apare și în cartea aceasta, lui Larry Watts, da. Dar despre primul volum, ce părere aveți? Un singur lucru am notat. Unde m-a ieșit să scrie și a spus Ceaușescu și Engels despre poporul român. Poporul român. Și studiam să vă zic. Eu am avut o întâlnire cu japonezii, era ministrul economiei. Până în 10 ianuarie, nu știu, a venit un club de 9 japonezi care vreau o rafinerie, când o vindeți. Au făcut alții, au nu e momentul și așa mai trebuie. Și atunci le-am spus. Vezi, partea grea la noi este următoarea. Dacă pentru trecerea la capitalismul comunist există un Marx, Engels, Lenin, teoreticien și Lenin și cu aplicație spre și cu Stalin, păi nu avea niciun exact mare scriitor exact și așa mai departe. Și zic, cea mai dreagă problemă, și asta i-am spus, cea mai dreagă problemă, am spus de Marx, în fine, Marx în engleză, am doi evrei, bun. Și i-am spus, cel mai greu la noi este treaba asta. Și am făcut așa, și am spus, ce-i asta? Zic, nu puteam să schimbăm aici, în capul oamenilor, mentalitatea, că au trăit până azi așa și acum de azi trăim așa. Nici acum. Nici acum, știu. Exact. Puneți-mi cu cine mai stați, tot singur? Stau singur. L-am avut pe Victor Babiuc, tizul meu. S-a dus înapoi la grupul lui. Da, a fost bolnav el sau nu? Da, e cu inima, să vedem. A fi putut să stea aici. L-am avut pe Mureșan.
făceam care? A, agricultură. Agricultor. Și acum singur. Și acum, pentru că suntem aici la discuții, asta nu știam și pe din afară, dar vreau să-mi aduc aminte ce vreau să mai spun. Confucius. Omului trebuie 2 ani să învețe să vorbească o viață și o viață întreagă ca să înțeleagă de ce e mai bine să tacă. Și 2. Reluată deja de la Fontaine. Când știi multe, poți să vorbești, dar e mai bine să taci. Și apropo de... Și Napoleon a zis una, iar din astea care...